Salut băieți și bine ați venit pe canalul meu, numele meu este Alexio și astăzi vom vedea ce program de antrenament folosesc eu. COVID. Rămâneți până la final și o să vedeți adevărata cauză a schimbării mele. Say what? Ceea ce cred eu că a fost factorul declanșator a ceea ce mi se întâmplă, felul cum cresc, felul cum încep să arăt și toate chestiile de genul ăsta. O să aflați mai multe spre finalul videoului. Până atunci, haideți să povestim despre vaccin. Am fost nevoit să-mi fac vaccinul pentru a putea intra în sală și am făcut Johnson, pentru că era și este o singură doză. Mi-am făcut vaccinul, toate bune și frumoase. M-a durut locul, nu pot să spun că nu m-a durut. Dar a doua zi m-am simțit oribil, adică toate stările prin care poți să treci, de la frisoane, durere de cap, stări de vomă, amețeală, toate chestiile posibile și imposibile. Mă bucur că am scăpat rapid, a durat doar o singură zi. Să spunem că a treia zi m-a mai durut puțin brațul, dar nimic grav, nimic mai grav de atât. V-am spus chestia asta ca să știți la ceea ce să vă așteptați, pentru că acum, ca să intri în sală, îți trebuie neapărat vaccinul și o să aveți foarte mare nevoie. Așa că nu vă temeți, dacă e să-l mai fac o dată, o să-l fac din nou, pentru că nu se întâmplă nimic. Adică ăsta este singurul impediment a face ceea ce îmi doresc și l-aș face din nou. Fitnessul sau ceea ce fac în momentul ăsta este o alinare pentru mine, este o fericire. Mie îmi place sportul și mă regăsesc în el. Nu înseamnă că tuturor trebuie să le placă la fel. Nu. Fiecare are o plăcere anume și găsește fericirea în altceva. Eu aici găsesc fericirea și vreau să văd schimbarea pe corp cum îmi doresc eu. Haideți să trecem la ce tip de antrenament folosesc eu. Dar cred că mai bine ar fi să începem cu începutul, nu? Acum 3 ani de zile am început sala și am folosit un antrenament bro split. Antrenament bro split la un om care nu folosește steroizi și este natural. Ceea ce înseamnă că trebuie să fii nebun. Am încercat chestia asta. Luni aveam piept, marți aveam brațe, miercuri aveam spate, joi umeri, iar vineri picioare. Deci toate le făceam în 5 zile, 2 zile pauză pentru că munceam în weekend și asta era. Închipuiți-vă cum arătam după un an de zile. O să pun o poză aici. Așa arătam după un an de zile. După un an jumate. Mâncarea nu o țineam chiar cum trebuie. Consideram atunci că șnițelul este ok, piureul este ok. Nu mâncam paste integrale sau, eu știu, chestii de genul. Nu aveam chiar atât de mare grijă la ceea ce mănânc. Ceea ce este greșit. Trebuie să ai foarte mare grijă la ceea ce mănânci. După ce am ajuns la forma asta, după aia a venit pandemia, nu am mai făcut niciun antrenament, am mâncat nasol, m-am reapucat după 3 luni
din nou de sală și am încercat să fac ceea ce spun toți, să crești și să scazi în același timp, să crești masa musculară și să scazi greutatea în același timp. Mi-a adus abdomen, dar nu mi-au adus formele pe care vroiam ca și corp. Ca și masă musculară nu se pune chiar așa. În 6 luni nu cred că se vedea mai bine ca acum. Și atunci țineam mesele cum trebuie, dar țineam undeva la 1700 de calorii. Și eu am nevoie de 1800. Adică încercam să fac ceva cam pe acolo. Faptul că oricum mă antrenam, mai creșteau caloriile, că rata metabolică cu cât faci mai mult efort cu atâta crește, munceam mai mult atunci și practic trebuia să mănânc undeva la 2000 măcar să stagnez. Dar eu mâncam 1700. Mâncând 1700 slăbeam, dar masa musculară se formau mușchi, dar nu vă gândiți că e ceea ce este acum. Erau foarte slăbuți. În momentul de față este diferență de la cer la pământ. Antrenamentul în acele 6 luni este același pe care îl folosesc și astăzi. O să vă explic mai încolo care este acesta cu mai multe detalii. După acele 6 luni, ce credeți? Sălile s-au oprit din nou. În momentul în care aș fi vrut să mă apuc de filmat, să încep să văd și eu cum e să filmezi, sălile s-au oprit. S-au oprit pentru o lună de zile, timp în care iarăși nu am făcut nimic, mâncarea am ținut-o la fel cum o țineam și atunci și am revenit slab de tot. Cum se va vedea în poza următoare, acesta eram eu înainte să încep sala acum 4 luni. Iar cel de aici sunt astăzi, în momentul de față, după 4 luni de zile. Mușchi o memorie musculară, automat la cât am făcut și înainte, s-a mai reținut ceva, doar că nu mă așteptam așa repede să ajung într-o formă așa bună. Sunt surprins de mine. Mie îmi place, pentru 4 luni de zile, mie mi se pare o formă foarte bună. Nu e ca și cum am făcut 2 ani de zile sală în continuu, a face în continuu și să ții mâncarea sub control, să ții antrenamentele sub control, să ții totul constant, atunci vei vedea o schimbare mult mai mare. Dar ținând cont că înainte nu mă cântăream, nu țineam mâncarea chiar cum trebuie, acum este diferit. Acum calitatea mâncării priește, orez brun, piept de pui, paste integrale, orice este cât mai ok. Dar, în principal, acesta este un bulk, să-i spunem, un lean bulk, pentru că nu bag 3000-4000 de calorii ca să ajung foarte mare, bag undeva la 2500. Antrenamentul meu din zilele noastre este următorul. Luni, piept cu umeri sau brațe. Marți, spate cu brațe sau umeri, depinde ce am făcut în cealaltă zi. Iar miercuri, picioare. Joi o iau de la capăt. O săptămână o țin așa. A 7-a zi punem că este pauză. Eu 6 zile le țin constant, în a merge constant pe aceleași antrenamente, însă de săptămâna viitoare
schimb, dacă cumva, vă dau un exemplu, luni am început piept, umeri, spate, brațe, picioare și continui gen în aceea săptămână cu piept, umeri, spate, brațe, picioare, următoarea săptămână va fi piept, brațe, spate, umeri și picioare. Și continui la fel săptămâna aia. De la săptămână la săptămână schimb acest lucru după cum mă simt pentru a da un vibe nou corpului. Așa m-am obișnuit eu, acesta este antrenamentul meu, voi puteți să îl faceți cum vreți, voi puteți să adoptați push-pull legs, puteți să adoptați ceea ce doriți voi. Pentru mine ăsta intră cel mai bine și am simțit că brațele lucrează cel mai bine în modul acesta, că ele se simt cel mai bine așa, că umerii tind să crească, pieptul a crescut foarte mult prin acest antrenament, chiar nu mă așteptam să aibă, eu am crezut că am un piept mic pentru că nu îl vedeam în trecut, dar în momentul de față mie mi se pare că este enorm. Trebuie să faceți comparația cu voi, nu trebuie să faceți comparația cu alții. Nu vă interesează cum arată alții, pentru că poate alții folosesc altceva, poate că alții fac de mai mult timp, poate că alții au un genetic mai bun, dar voi trebuie să faceți comparația cu voi, să vedeți evoluția voastră de la o poză la alta, de la lună la lună, la săptămână la săptămână. Vreau să vă zic să păstrați exercițiile timp de 2 luni, aceleași exerciții și să măriți greutatea. Nu încercați să faceți ceva diferit. Lucrați mușchiul pe toată partea lui. Adică dacă lucrezi piept, lucrezi presă normală, lucrezi înclinat și lucrezi declinat. Că mai faci anumite exerciții pentru întinderea lui sau pentru pomparea lui sau eu știu ce altceva, astea le faci pentru a da pentru a da o pompare, pentru a rămâne tot sângele acolo, să spunem. Dar astea 3 sunt foarte importante, să faci înclinat, normal și declinat. Trebuie să lucrezi mușchiul pe toată partea lui. La fel este peste tot. La fel este și la biceps, la fel este și la umeri, la fel este și la triceps, la orice mușchi este la fel. La antrenamentul respectiv lucrezi pe toate părțile. Nu că luni lucrezi așa, marți lucrezi așa. Nu spun că nu merge la altă lume. Mie nu merge așa. Tu dacă îi dai corpului să facă același antrenament de mai multe ori, va înțelege că el trebuie să crească. După 2-3 luni poți să mai schimbi din exerciții. Să-i mai dai un zvâc, să spunem așa, corpului. Dar nu face chestia asta constant, pentru că la fel cum și în viață, dacă nu ai o anumită rutină și ești alandala, nu o să reușești nimic. Dacă nu ai și tu un program construit cum trebuie, nu o să se întâmple nimic. Așa este și cu corpul. Trebuie să înțeleagă că trebuie să crească. Este foarte greu, de asta există conexiune minte-mușchi. Se spune că trebuie să ai o conexiune minte-mușchi. După ce ați înțeles cam cum funcționează antrenamentul meu, să trecem la motivul numărul 1 pentru care consider eu că am crescut așa repede. Lăsând la o parte că trebuie să fii odihnit, că trebuie să mănânci foarte bine, să bei apă. Motivul numărul 1 este cunoașterea ta. Creierul. Creierul este cea mai puternică armă de pe pământ. Prin el treci prin diferite stări,
depresii, anxietate, fericire, poți să treci de la o stare la alta într-o secundă. Tu, practic, trebuie să te descoperi pe tine. Viața este făcută să o trăiești fericit și trebuie să reușești să te regăsești pe tine. Să reușești să faci ceea ce îți dorești. Ceea ce te face pe tine fericit, asta trebuie să faci. Nu o să spun foarte multe chestii în momentul ăsta pentru că vreau să fac un video separat de 100 de abonați doar pe tema asta, doar pe tema creierului nostru. Sfatul meu pentru voi este ca în viață să nu cereți altora sfaturi pentru cum să o trăiți voi. Nu cereți sfaturi despre cum să abordezi acea persoană, cum să trec peste acea depresie. Poate să vă ajute cineva cu un sfat, dar tu ești singurul care poate să facă chestia asta. Nu încerca să te bazezi pe alții pentru ceea ce trebuie să faci tu. Bazează-te doar pe tine pentru că tu ești singurul care poate să depășească acele situații. Tu ești singurul care poate să se ridice la pământ și să crească. Nu te baza pe alții pentru că nimeni nu are cum să te cunoască pe tine cu adevărat. Tu ești singurul care ești 24 de ore, 7 zile din 7, singur în capul tău. Doar tu trebuie să te regăsești pe tine. Și cu asta vreau să închei pentru astăzi. Am făcut un lung video sau scurt, depinde cum va ieși. Principalul scop este să-ți dorești să faci chestia asta și să manevrezi de aici, să-ți dorești ca corpul tău să lucreze pentru tine, nu tu să lucrezi pentru corp. Este ciudat. Dar eu asta fac. Încerc să-mi induc o stare în care corpul meu să mă ajute să-mi îndeplinesc obiectivele. Cu asta vreau să încheiem pentru astăzi. Până data viitoare, aveți foarte mare grijă pe voi.